Salut, prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod din cariera noastră ca camion second hand și firmă care se bazează mult pe second hand. Și dacă tot vorbim de second hand, am un camion, sper să mai fie, când am închis eu salvarea, când am luat cursă, era la MAN. Am găsit un MAN Superman aici, are 600.000, dar ca putere are 360. 330 și ăsta are 320, ăsta are 360 și are 67.000. Vedem dacă banca ne mai putea ajuta, care vrea să-l iau pe ăla. Cu toate că are o grămadă de kilometri, pe mine mă coafează. 180 ăsta de făcut, da, ok, hai să ne dă banca bani. Nu ne mai dă banca nimic. Asta e, hai să mergem și noi la treaba noastră. Așa. Și hai să mergem. Prieteni, mergem la Galație înapoi. Am încărcat niște usturoi de la băieții de din Lunea. De fapt, am descărcat, cred că ați văzut voi de trecut. Hai că pot să ies. Hop. Plecăm înapoi spre Galație. Avem numai puțin de... Am avut și tura trecută, bineînțeles. Suntem 1 km navigare, 40... nu știu cât avem. Am luat rău, dar asta e. N-am văzut pe ăsta. Asta e. Bă, și mi-ar fi plăcut să iau camionul ăla, mă. Asta e, tura viitoare. Hai că am făcut și o pagubă la camion. Din câte văd eu aici. Hai să mergem acasă. Acasă cu noi, mă, acasă. Hai că am încetinit și eu dacă e. Haide mă, că am crezut că treci până mă gândesc să trec. Hai, te-ai oprit. Upa, nu te-ai oprit, te-am luat eu. Scuze. Hai că am făcut o prostie. Asta e. Asigurare o punem la dispoziția oamenilor și ne plecăm mai departe. Să mergem! Mergem spre căsuța noastră, nu Iași, dar mergem la Galați, înapoi spre casă. Bă, prietena, apropo, cu minutul 3, dau așa mai târziu, hai să ne abonăm. Că sunteți mulți care vă uitați, dar nu vă abonați. Hai să mă încurajați să continui această serie. Eu am încredere în ea, pentru că va fi fain. Numai ca să caut camioane second hand bune. Eu o treabă, ăsta mă las, normal. Așa. Motorii n-am. Hai că mă băgai dacă e. Și eu am venit pe dincolo, pe aici mă duc. Ok. Ducem usturoiul și vedem în Galați ce se întâmplă. Cred că episodul viitor vom putea lua bani la bancă să ne cumpărăm camion. Poate vor apărea și unele mai bune, de unde știu. Nu? Mai știi? Avem 112.000, știi că 180.000 numai să ne mărim garajul ca să putem la două camioane. Sau să încercăm un garaj nou, dar nu uite-o la fel și acolo.
Aici. Pe aici. Să ne oprim la vamă. Îți... Să ne verifice oamenii ăștia documentele. S-a făcut. Plătim și noi. Așa. Care 5 noi avem 20 ceva. €10 aici, mai departe. Așa, am trecut de băieții ăștia de aici, mai departe. Bă, trage camionul, n-am ce spune. Merge perfect. Merge perfect, că nu-i defect, bineînțeles. O să intrăm să-l reparăm, bineînțeles, și noi. Că după ce trecem podul. Haide, bă. Vom lua 6.000. Vom face 120.000. Nu cumva un garaj ăla cu 320.000? Că eu l-aș lua pe ăla, ca să-mi fac garaj. Da, de cu ce mă alimentez? Asta e treaba. Și mi-a dat bani și pe reparație acum. Nu, acum n-am bani. Doar dacă... După cursa asta, consideră banca că am fost plătit mai obo 10-50.000, cam așa îmi trebuie. Unde mă duc eu mai aici? €27.000, păi am venit mai greu încolo, mă, spre Bulgaria, după cât îți țin minte. Așa... Și era să le iau și pe ăsta. Am ajuns și în România. Am ajuns în Giurgiu, prieteni. Cu usturoiul nostru. Ăla bun. Opa. București. Cred că e aproape aici Galați, nu departe. Cum ne dă 6.000, nu ne dă cine știe ce, așa că facem curse așa scurte, să câștigăm și noi ceva
experiență, care putem face curse lungi care vor dura mai multe episoade, bineînțeles. Op. Așa. Op. Eu am luat cursă din Galați când am plecat, parcă nu? Da, la Rusia am luat. Și acum mă duc înapoi la el, la Galați. Bă, cred că o să ne ducem în țară, nu ne ducem la Bulgari. Sau nu știu, depinde ce prețuri avem. Dacă cred că camionul îl cumpărăm, auzi, îl reparăm după ce îi livrăm. Vedem ce cursă găsim. Și o să punem pe distanță. Așa, și vedem cum stă treaba pe urmă. Dacă stă bine, e ok. Op, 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 op. Dacă nu, asta e. Up. A, chiar ați eu gardul ăsta, dacă să-l rașchetez scoltul. Mă depășește ăsta sau nu mă depășește în spatele meu? Clansonăm și noi, nu? E ora 1, aproape 2. Cred că m-a depășit ăsta. Scuzați lagul un pic aici, dar nu știu de ce a făcut lag. Ok, bun. Hai să-i dăm bice. Bice, bice. Așa. La Mustroiu, să vedem dacă avem avarie la Mar... Are mărcă, la Marfa n-avem, bun. Op, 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 op. Am semnalizat crezând că e... am crezut că e, cum se numește... drum. Și o fac stânga. Galați în față. Bun, Constanța la dreapta. Ok, bun. Hai că ne-am băgat pe contrasens un pic. Aici zice că e Constanța dacă o iau. Da. Motorină avem, o ducem bine, nu consumă mult ranghina de camion, ceea ce mă bucură. Adică ziceam că îmi place, dar... Mă și place, dar mă și bucură că nu mă pune la cheltuiel ai vrea. În sensul să dau bani pe motorină de să rup. Mă bucură la 300 și ceva, 60 de cai, dar stau și mă gândesc că are 600.000 de kilometri totuși. O fi el mai puternic, dar nu e afacere. Vedem altă marcă de camion. Ce marcă cumpărăm? Până acum manul ăsta n-am luat țeapă cu el. Are puțin kilometri. Și... trage, merge. Și nu consumă mult, dar are o eroare în bord dacă am făcut accidentul ăla, dar în rest... camionul e bun, e valid. Deci contează să tragă și să meargă. Trebuie să mergem pe aici. Și asta tot la Galați merge. Așa. Și să-i dăm bice aici, anume, când sunăm că noi se numelezăm că nu luăm. Ah.
Haide, bă! Facem o poză și dacă stăm aici în coadă. Atât. În sub banda ca nu trebuie. Hai să ajungem și noi la destinație. Și să îi dăm bice spre următoarea destinație. Nu știu unde va fi, oricum voi vă prezenta în episodul viitor unde vom merge. O stau acum să caut. Nu trebuie să dorm, dar hai că vă cam și probleme. Acum am 7 ore, mai fac eu ceva până acolo. Nu e chiar cel mai benefic moment să plec într-o cursă și să dorm. Am timp, n-am timp, hai să mă bag înapoi. Aoleu, coadă-mi trebuia mie acum. Coadă-mi trebuia, mă, coadă, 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 coadă. Galați înainte. Aoleu, mâncați așa tu. Haide bă camion, ține-te după ăla din față, că se repară. O să dispară eroarea asta ta. După cum bine vedeți, am schimbat un pic modul ăla. Nu mai am în partea dreaptă acea pictogramă, am sus drumul și câți kilometri am și nu mai am cât am până la destinație, dar tot aia. Oricum știți că am făcut și invers această cursă. Așa că nu-i ceva nou. Acum am puțin mai mult. Bă, băieți, în aprilie începe o super serie de Farming Simulator, cel puțin așa vreau să înceapă. Adică pentru voi va fi nu mâine pe mine, de pe întâi încolo, după întâi. Oricum, pe întâi am episod. Mâine aveți American Truck, aventura cu camionul propriu și acolo. Și acolo avem aventură cu camion propriu, deci suntem cumva în două serii, avem două camioane proprii, unul e în Europa și unul e în America. În SUA avem camion nou, în Europa vechi. Hai să o luăm pe aici, să-i dăm bice pe aici și pe aici. Sper să nu agăți vă ceva. Să nu agăți vă ceva. Hai de dreacă ăsta. Nu mai. Hai că mă duc, mă dau drumul ăsta să meargă. Că... așa. Mai avem un pic și ajungem. Ne vrem usturoi la băieți. La băieți, băieți, băieți.
Bă, hai, că motorină, sigur mai fac o cursă cu motorina care o am. Cred că o să vedem câți bani adunăm pe cursa asta. 6.000, după câte știam, era prețul. Mai avem puțin și ajungem. Cred că suntem destul de aproape. Ne întoarcem acasă în România, mă, hai să ne băgăm că se bagă ăla dacă nu mă bag eu. Așa. Cadu și Buzău, gata. Opa. Nu vreau, nu vreau, nu vreau, nu vreau. Nu vreau, nu vreau, nu vreau, nu vreau. Mergem pe cărări bătute, tute, tute, tute. Avem ceva cursă, bă, 22 de minute. Ai ceva de împins pe aici. Bine, mergem și cu viteza oarecum legală. Cu 3, 4, 5 km în plus. Cu 3, 4, 5 km în plus, dar mergem noi pe aici. Hai că mai avem un pic și ajungem. Ceasul e 17, ar trebui să aprind și obiectul. Așa. Farurile le-am aprins. Garcia, dacă vrea să mă amendeze, mă amendează pentru viteză, nu pentru altceva. Ianca aici. Și imediat suntem în Galați, prieteni. Descărcăm și ne culcăm. Reparăm camionul mâine, în episodul viitor. Luăm curte și să ne ducem. Luăm curte și tot ne ducem, boșul. Tot ne ducem. Nu mai stăm pe loc, că nu avem de ce sta. Nu avem de ce sta pe loc. Km, 80 de km, 80 de km, 80 de km, 80 de km la oră. Avem un pic, vedem Galați deja pe GPS. Uitați aici. Industria, bă, fosta industria o țării, bă. Cred că bat câmpii acum. Da, bat câmpii, nu e aici. Și ce credeam eu, mă rog. Și am ajuns la Galați. Ai cam luat 1000 și ceva. Mai faci tu, Florin, de bani de camion, de garaj. Lasă că face Florin bani de ce vrea el. Pop, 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 pop.
scuze. Dar n-am putut să mă abțin. Opa. Vedem, poate tăiem la montaj. La editare, dacă editez video, bineînțeles. Dar n-am văzut oameni să se uite pe aici, așa că... A, stai, scăpat, scăpat. Scuzați-mi porcimea, cum s-ar spune. Aici nu știu, e un dealer. Dar nu mai iau, când mă duc, când plec, nu știu, o să vin eu cu golul, cred că, pe aici, cu camionul fără remorcă aici. Să văd ce e la semnul întrebării. Cred că e dealer. Cred. Hai că văd și destinația. Nu, opa, era să mă bag în ăsta. Dacă se mai mișca un pic mai încet. Uitați că vedeți și voi acum destinația. Facem stânga la giratoriu și asta e. De la Bulgaria și mă vă aduc usturoi. O luăm către Iași, nu cred că ajung la Iași cu curța. Bine, văd că firma e în drum spre Iași, dar mai am de mers un pic. Trebuie să fac stânga și după aia să mai fac o dată stânga. După aceea e livrarea mea, e ieșire din oraș. Ceea ce nu mă pot să zic că mă deranjează. Hai că am forțat galbenul ăla. Forțai? Opa, te fai eu pe aici. Eu de aici am livrat atunci, nu am livrat de aici, parcă tot de aici am luat când am plecat. Unde te duci, Florine? Nu aici, mai încolo lac. Hai că făceam eu minune acum, mă lași ăștia, poliția mă leși, mă leși. S-a adus încă 160 de euro. Ia zis, usturoi, nu mă bagă la rampă, cum a zis, ce nu mă bagă asta la rampă, am băgat. Nu mă, dă-mi eu... Asta. Asta e, asta e, șai di ri di ri di da. Trece pe dedesubt. Ei, cine a pus remorca în rampă? Ei, cine a pus remorca în rampă? Ăla a avut. Nu știu ce a avut, dar a avut. Ok. Hai să-i dăm cu spădiciorul, cu spădiciorul. Mai cu fața, mai cu spatele, mai cu fața, mai cu spatele, mai. Le băgăm la rampișoară. Cu o parcare foarte ușoară. Hai să vedem cât ne ia pentru accidente. 311 km și ne-a mai dat. Hai, ok.
Bun, prieteni, cam asta a fost video, cum bine știți, dacă vă place și vreți să continui această serie, oricum va continua, abonați-vă, dați like, lăsați comentarii și spuneți-mi părerea voastră despre, părerea voastră despre această serie, iar noi ne vedem în episodul viitor. Eu am fost Mr. Z, pa, pa!